Salutare! Astăzi avem un nou episod din SA 2 Single Player. Astăzi vreau să vă arăt ce am făcut eu în tot timpul ăsta în care n-am filmat. Păi să vedem. Mai întâi, eu uit de obicei ce fac. Da, să nu vă așteptați. Duceți spre mașină. Așa. Oricât greu. Gata. Dacă vă place, nu uitați de pune nașul de like, share și dacă vreți, subscribe. Aici parcă o să ducă într-un râu. Aici o să fac ceva fain, dar rău. Bun. Și ăla o să ducă în mina aia ăsta o să ducă în mina aia care mai atâta. Da, asta a fost și asta au fost răselele. Stai să mergem înapoi. Bun. Aici am mai adăugat chesturi. M-am gândit, bă, ce să fac un spawner așa, dar m-am gândit prost. Bun, aici o să fie chestiile alea cu cărucior. Aici chestii, lemn, ale care aprind, begule, geamuri. Stai să văd dacă mai am ceva la mine. Nu, nimic. Bun, ce am să-mi iau ăla, căruciorul, și să mă duc acasă. Se pare că trebuie să stai tu într-o poziție care să se pună ăla. Amintiți buncărul? Mi-am făcut aici. Cred că am făcut într-un că amintesc eu. Nu, n-am făcut. Da, n-am făcut într-un. Și aici să mergem liniștiți. Bun. Am mai făcut și chestia asta care duce la piscină, numai că uitați cum e. Nu că e fain. Eu nimic n-am luat de la nimeni, doar eu cu imaginația. Serios. Apropo, mi-a mai schimbat și aici ceva. Am pus mai multe lumină și un candelabru. Că nu că e fain. Bun. Și aici îmi pus la fel. Numai că aici am scris Dan, adică Bobo Boss Bogdan Boss. Și pe aici. Da, aici n-am pus nimic. Așa.
Și dacă vedeți spongiul ăsta, gândit eu să fie mai fain. Cam atât am schimbat suța. Scrieți frumos, dar vă rog frumos în comentarii ce fac. De ce mă faci? Mie sincer îmi place foarte mult seria. Foarte mult. Și da, am idee, adică complet normal. Bogdan Boz zice să fac. Apropo, da, asta în caz că vreau să folositoare la năcaci. Aici am nimic. Nu, nimic n-am cu casele. Cu aia, atâta. Și da. Apropo, aici e mina. Care aici, când a săpat, am găsit 2 țărani aici. Da. Inuman. Ce mă zice? Ce? Și cred, dar doar cred. Nu o să-mi fac eu, Da, o să-mi fac. Dar unde? Acolo. Aia de acolo. Buncărul e doar când plouă. Deci, da. Da, știi ceva? Hai să facem acum. Să-mi pun. Bun, aici o să fie. O să ne trebuie. Dacă vă place căsuța, învățați aici. Material. Și... Bun, haideți să începem cu conturul. Bun, conturul ca să-i vă arăta cam ceva de genul. Aici o să punem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Adică lății... Nu mă luați cu matematica. Aici o să punem 12 și aici 10. 12, 12, 10, 10. Bun. După ce ați făcut asta, puneți 2 uși la fiecare parte și să începem cu podea. Dacă vreți să arate așa, puneți black stained clay și bridge din asta. Aici o să fie la fel, numai că cu din asta și din asta, adică cu bricks și spruce wood. Așa. Și dacă o să vă rămână o linie, umpleți-o cu asta. Aici o să faceți fix la fel. Bun.
aici în mijloc, o să vă luați, dacă vreți să faceți casa mea, o să vă trebuie blue wool. Deci da. Bun, dacă vreți, aici puteți să schimbați culoarea dacă nu vă place și o să aici în mijloc o să punem cam ceva de genul. Le-am făcut dark. Pentru că aici o să fie etajul. Bun. Acolo o să puteți să puneți scări. Bun, după asta o să continuăm cu pe data viitoare pentru că am 11 minute și pentru mine, pentru că n-am cartelă SIM, pot doar 15 minute să filmez. Și da, ne revedem data viitoare. Pa, pa!